În această zi aș dori să vorbim despre un virus mult mai vechi, mult mai bătrân decât actualul COVID-19. Ne uităm în întreaga lume și putem observa că mulți ani la rând omenirea a fost încercată prin diferite pandemii. Dar doresc să vă vorbesc despre o pandemie care există de foarte mult timp. O pandemie despre care se vorbește foarte puțin. De ce? Pentru că fiecare dintre noi suntem cuprinși de acest virus și îl avem în noi. Fiecare dintre noi ne naștem cu acest virus. De ce? La început, Dumnezeu a făcut toate lucrurile perfecte, dar a lăsat omului, creaturilor sale, libertatea de a alege. Atât îngerii, cât și toate ființele create de Dumnezeu au libertatea de a alege. Așa s-a întâmplat și cu Lucifer. S-a gândit că poate conduce el mai bine și în felul acesta a luat o întorsătură radicală. Totul a fost compromis. Ne aducem aminte ce frumos relatează Sfânta Scriptură, căci Dumnezeu, la sfârșitul creațiunii sale, s-a uitat la toate lucrurile și le-au văzut perfecte, desăvârșite. Dar Satan a adus păcatul în lume, a adus acest virus vechi. Acest virus te-a cuprins pe tine și pe mine. Acest virus încearcă să ne depărteze de cei dragi ai noștri, de Dumnezeu, de toată lumea. Virusul vechi care este în mine și în tine nu poate altceva decât să ne dărâme și să nu ne dea speranță. Dragi prieteni, acest virus are un tratament destul de bun. Îl știți? Cuvântul lui Dumnezeu în Romani scrie astfel: toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Eu și tu păcătuim și am păcătuit și suntem lipsiți de slava lui Dumnezeu. Dar aceasta nu trebuie să ne dea puterea să păcătuim mai departe, pentru că vrând nevrând greșim în vorbire, în purtare. Trebuie să căutăm soluția. Trebuie să găsim antidotul. Și antidotul îl avem fiecare dintre noi. Pregătit. Este lângă noi. Cuvântul lui Dumnezeu spune: cereți și veți primi. De unde să cerem acest antidot? De la Domnul Iisus. El a venit în această lume, a murit pentru păcatul meu și pentru păcatul tău, ca să fim liberi în Hristos. Să luăm această armură a lui Dumnezeu, să ne îmbrăcăm cu ea și să fim gata să stăm în fața ispitelor, pentru că Hristos este alături de noi. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Acesta este antidotul. Sângele lui Hristos pus într-o seringă și dat nouă. Acesta are putere de curățare, de schimbare, de purificare. Și în felul acesta putem birui virusul vechi. Dragii mei prieteni, Domnul Iisus așteaptă de la mine și de la tine să facem această schimbare, să acceptăm sângele Său sfânt să ne curățească și să ne dea putere. Ești gata să faci aceasta?